Bună ziua și bine ați venit la următoarea lecție din ciclul de cursuri sau cicluri de lecții aplicații ale sistemelor robotice. Astăzi vom avea un următor topic din un următor capitol din ciclul de lecții de aplicația sistemelor robotice, și anume partea de senzoristică și cu partea de sau paragraful de achiziții de semnal. Așa? Deci, senzori, achiziții de semnal. Deci vom discuta despre ce reprezintă un senzor și ce lucruri trebuie să luăm în considerație în momentul în care noi decidem să achiziționăm un anumit semnal sau informații din mediul extern. Așa, ce sunt senzorii? În mod normal, dacă este să luăm comportamentul omului sau interfața omului cu lumea externă, în primul și în primul rând, înainte de a acționa ceva, el colectează informații despre mediul extern, adică vizuală, hai să luăm chiar pe cerc, da? Auditivă, gust, touch, da? Pun mâna pe orice, văd și practic cu touch-ul ce eu pot să simt. Un relief oricare, da? Pot să văd temperatură. Ce pot să mai văd cu asta? Vă rog frumos în chat dacă puteți să-mi scrieți la cine ar folosi touch-ul, de exemplu. Așa, să scoatem și în evidență și chat-ul nostru. La ce ar putea să folosi mâna? Relief, formă, touch, practic mâna este o chestie foarte multe informații, inclusiv despre gust, noi foarte multe informații putem să vedem despre asta. Cu mirosul exact așa, simțim inclusiv, nu știu, prezența sau absența unei persoane oarecare, cumva avem așa un feeling intern care vine de la toți senzorii, cu auditiv, gustativ, touch, vizual, noi vedem lumea și facem oarecare concluzie, dar este vorba despre sistemul senzorial care colectează informații despre mediul. Bine, și atunci, dacă omul, de exemplu, colectează în așa mod informații, echipamentele sau senzorii sau sistemele inteligente sau, de exemplu, roboții, în cazul vostru, în cazul aplicațiilor sistemelor robotice, dacă ele sunt, aceste sisteme, în ajutorul omului, mult probabil că trebuie să opereze într-același domeniu de informații pe care o colectează din mediul extern. De exemplu, sistemul trebuie să vadă ceva și să-mi dea o concluzie în locul meu, pentru că eu văd, fac careva reacții, da? Un robot trebuie să vadă și să facă careva reacții în dependență de ceea ce vede, da? În domeniul sau în spectrul vizual. Exact așa, eu aud ceva, trebuie să reacționez în asta, respectiv fac un robot că atunci când aude o anumită chestie să reacționeze la fel. Roboți despre gust, acum nu prea am auzit, dar haideți să spunem așa, este un exemplu de în dependență de gust, foarte multe chestii se fac, nu numai pentru a consuma ceva mâncare, dar probabil că îi folosim și în alte lucruri, da? Pentru alte lucruri. Pentru touch, la fel, scanăm cumva forme, temperatură, nu mai știu ce, chiar și umiditate. Voi umiditatea puteți să o simțiți cu pielea, da? Dar cum o simțiți cu pielea? Puneți materialul ăsta poros cu umiditate și vedeți dacă scârță, da? Sau mai știu eu, lunică. Vedeți dacă e unsuros, dacă e practic noi cu degetele vedem și compoziția, am să văd ce e asta, da? Cu mirosurile exact așa, vedem compoziția. Atunci când proiectăm o aplicație cu sisteme incorporate sau sisteme robotice, noi trebuie să luăm toate lucrurile astea și cumva să aducem informația din mediul extern în interior ca să o putem folosi eventual pentru diverse aplicații. Așa? Acum, dacă e să mergem, uite, o să avem aici un video în prezentare, voi să vedeți linkul ăsta. Nu ne oprim acum la el, dar într-o casă inteligentă, ca să dau un exemplu, probabil și în robotică puteți același lucru să punem, exact așa, sunt o sumedenie de device-uri sau gadgeturi, da? Sau putem să avem diferite și atunci trebuie să colectăm informații despre tot, despre mediul înconjurător. Închipuiți-vă că aveți
un robot care deservește casa. Da? Și respectiv, în dependență de ce vede el aici, ce simte el aici, ar trebui să ia o concluzie și să vă asta. Iar când vorbim despre robot, mulți văd acest humanoid care îl vedem aici. Ăsta este robot humanoid și probabil mai mult pentru distracție, da? Sau pentru a avea un partener de companie sau mai știu eu, acest roboțel mic. Însă, în mod normal, ce este un robot? Este un sistem care înlocuiește lucrul uman. Vine de la, iarăși, cică de la polonezul robota. Da? Iarăși, că e polonez, că nu e polonez, dar e vorba despre acțiune. El face o acțiune sau un lucru oarecare care ne ușurează viața de zi cu zi. Și de asta forma lui nu e neapărat să fie ca omul. El trebuie să facă lucrurile pe care noi nu vrem să le facem în viața de zi cu zi. Iar ca să facă lucrurile care noi nu vrem să le facem, el trebuie să simtă ca noi, să vadă ca noi și poate mai bine ca noi și în domeniile în care chiar noi nu ne descurcăm sau nu ne vedem. Da? Pentru ca să ne facă nouă viața mai ușoară. Respectiv, într-o casă vedem o sumedenie sau foarte mulți parametri pe care noi trebuie să-i măsurăm și să reacționăm la variațiile lor. Bine, iarăși, mai punctual sau ca și aplicații, vedem punctual unde se întâmplă lucrul ăsta, unde se amplasează lucrurile astea. Evident, trebuie să le punem în zonele care sunt mai accesibile, de exemplu, senzorii de mișcare, trebuie să-i punem într-o zonă în care noi vedem mișcarea asta. Apropo, sunt roboții ăștia care a făcut curat prin casă, da, sau robot aspirator. Dacă este vorba, atunci are nevoie de un sistem de navigare. Uite, sistemul ăsta de navigare am văzut foarte multe chestii sau variații. Sistemul de navigare poate fi intern, apropo, să vorbim și despre intern și extern mai târziu, dar putem să avem un sistem de navigație intern sau putem să avem un sistem de navigație extern. Închipuiți-vă că avem o cameră, am un pattern care stă pe carcasa robotului și respectiv camera procesează și transmite locurile în care el a fost și în care el nu a fost. Sau nivelul de murdărie. De exemplu, eu am o imagine când e murdar și o imagine când e curat, când fac diferența și dacă diferența nu este egal cu 0, înseamnă că acolo trebuie de făcut ordine, pentru că s-a schimbat ceva. Vine robot, face. Asta ca și idei cum am putea noi să facem, să reacționăm. Și apropo, la capitolul, vă rog frumos să țineți minte când o să vorbim despre senzori interni, externi, locali, globali sau la următoarele clasificări care o să vedeți, o să discutăm. Însă, cum am zis, într-o casă inteligentă avem foarte mulți senzori, inclusiv pe vehiculele sau sistemele robotice, robotizate, avem foarte mulți senzori special destinați pentru anumite chestii. Ok? Respectiv, senzorii se folosesc pentru a stabili interacțiunea cu mediul și o să facem o mică recapitulare la faza de ce fel de interacțiuni le avem cu mediul. Putem să avem interacțiuni cu un utilizator uman, adică un sistem, un echipament, trebuie să știe să comunice cu mine în primul rând, pentru că el mă deservește pe mine și eu trebuie să-i dau careva instrucțiuni. Printr-o cale anumită, nu mai știu care, și respectiv despre asta am vorbit la interacțiunea cu utilizatorul și acolo era focusul că, uite, oricare dispozitiv noi putem să-l aducem, să-l legăm de interfața standard input-output și, indiferent de care sursa, ea vine pentru aceeași găurică, da? Și respectiv se interpretează de către sistem univoc. Bine, acum, dacă este să luăm la interacțiunea cu mediul, avem nevoie de echipamente specializate care citesc informația despre mediu sau sunt capabile să acționeze asupra parametrilor în scopul de a le schimba. Că le schimbă, că nu, asta e altă întrebare, dar sunt capabile să facă acțiuni într-un domeniu sau un spectru anumit. Bine, astăzi o să vorbim despre senzori, doar partea care achiziționează și citește acești parametri fizici ai mediului și respectiv o să vorbim despre aceste lucruri. Însă, iarăși, dacă să totalizăm toate interacțiunile pe care putem să le avem în cadrul unui sistem, avem și interacțiuni, evident, roboții sau dispozitivele interacționează cu semenii săi.
da? Și respectiv cu alte dispozitive prin niște canale de comunicare. Deci, 3 tipuri de interacțiuni. Cu noi, da? Cu utilizatorul, cu master, cu stăpânul, cu mediul, da? Mediul exterior, sau cu semenii lui, care sunt tot din metal, din măci sunt făcute prin plastic sau mă știu eu. Respectiv, avem acele 3 categorii de interacțiuni. Astăzi, deci data trecută sau la capitolul precedent am vorbit despre interacțiuni cu utilizatorul, astăzi vom vorbi despre interacțiunea cu mediul extern și anume partea doar de cum achiziționăm semnalul sau facem introducere mai degrabă în partea de senzori și cum trebuie noi să-i clasificăm. Respectiv, vom începe cu partea de senzor și ce este un senzor. Cu Z să scrie, nu cu S. Da? Asta ca o remarcă lingvistică probabil, dar este cazul. Respectiv, senzor este totalitatea de componente realizate prin metode sau prin inginerie mecanică, electrică, software, care transformă o mărime fizică dintr-un mediu într-un semnal intern al sistemului. Deci noi avem o schimbare, da? Sau o mărime fizică externă, trece prin senzorul nostru și se transformă într-un semnal care o să-l procesăm în interiorul sistemului. Ok? Bine. Și atunci, dacă este să luăm problema senzorului separat, atunci această mărime fizică, da, se transformă într-un semnal sau în informație, trecând prin 2 faze. Prima fază este partea senzoristică, de senzor, și partea de traductor. Senzorul este partea care simte schimbarea din mediul și transformă într-o mărime măsurabilă. Partea de traductor la sine, la rândul ei, transformă o mărime măsurabilă într-un semnal intern, în cazul nostru electric a sistemului, da? Dacă spunem că senzorul l-am atașat la echipamentul nostru. Da? Dar pot fi și senzori virtuali. Dar traductorul sau partea de traductor este cea care simte schimbările din sau poate să transforme acea mărime măsurabilă într-un semnal electric. Ok, haideți să luăm atunci ca să înțelegem, ca să dezbatem puțin problema. De ce este nevoie de partea separat de partea de senzor și partea de traductor? În primul și în primul rând, senzorul este materialul care este sensibil la acel parametru fizic. Da? Respectiv, ca să măsurăm temperatura, trebuie să luăm un material sensibil la temperatură. Dacă vrem să măsurăm umiditatea, un senzor sensibil la umiditate. Da? Dacă vrem să măsurăm luminozitatea, un material sensibil la luminositate, care schimbă cumva parametrii interni sau reacționează cumva la careva modificări. Iarăși, despre zgomot trebuie o membrană oarecare, ceva care preia vibrațiile din exterior. Da? Și respectiv vorbim doar despre partea fizică care reacționează la partea asta. Chiar și desluăm chiar despre razele rentgen sau gamma, care noi nu le vedem, nu le simțim. Ca să le vedem, să le simțim, ne trebuie un material care își schimbă cumva proprietățile pe care noi putem după asta să le traducem cu un traductor în domeniul care este. Deci traductorul este altceva decât dicționarul sau traductor. Traduce dintr-o mărime în alta. Și atunci este materialul senzitiv și acum într-o mărime măsurabilă. Ok, într-o mărime măsurabilă și mărimea asta măsurabilă poate să fie diferită. Ce este mărime măsurabilă? Dacă este să luăm care este cel mai primul instrument de măsură pe care voi puteți să vă-l închipuiți, care este? Evident, uite, nu am aici la îndemână, dar este riglă, da? Cu gradații. Noi avem riglă, da? Și dacă să luăm așa, temperatura în viața reală, noi de fapt o măsurăm cu rigla. Cât de banal n-ar suna, dar de ce noi măsurăm cu rigla? Pentru că noi avem un material care se dilată, da? Și respectiv, dacă îl punem într-o fantă de asta, cum spunem așa, într-un tub subțire, dilatarea lui ar însemna ridicarea nivelului și respectiv cu rigla măsurăm câți milimetri s-a ridicat acest nivel.
Da? Și noi transformăm temperatura într-o mărime măsurabilă, numai că noi putem, traductorul la noi în cazul dat este rigla, doar că rigla noi nu putem să o atașăm la microcontroller, respectiv metoda asta cu termometru obișnuit sau clasic nu este metoda potrivită. Noi putem să-l vedem, noi putem să-l vedem. Ne ar mai trebui și traductorul, de fapt, o cameră de luat vedere care fotografiază sau filmează și face procesare de imagini ca să-mi transforme în informație a sistemului. Sau dăm într-o parte varianta asta pentru că nu ne interesează termometru cu mercur și luăm un senzor potrivit, un senzor de temperatură care este special, din cazul dat, vedem un senzor pentru măsurarea temperaturii apei. Da? Avem un material care se poate pune impermeabil și simte temperatura, are acolo un element care își schimbă proprietățile și un traductor care traduce această schimbare într-un semnal pe care eu pot să-l colectez, să-l reutilizez în cadrul sistemului. Ok? Bine, vă rog frumos acum să-mi spuneți în chat-ul ăsta de grup și vreau să văd toate notele pe care, la toți participanții acestei discuții, pe cât de clară este de la 0 până la 5 noțiunea de traductor și senzor. Vă rog? Start voting, da? De la 0 până la 5. Deci 1, 2, 3, super! Deci asta e nota mea acum, eu v-am dat vouă examenul, da? Vă rog frumos către toți paneliștii, da? Și nu către paneliști, dar către toți, da? Ca să vedeți comparații cu ceilalți. Deci acolo de la tu puneți paneliști și atendii, da? Ok, super, mulțumesc pentru notele puse, respectiv consider că materia asta, deci slide-ul ăsta l-ați înțeles și ați înțeles diferența între traductor și senzor și care este scopul lor. Deci nu fiecare senzor poate fi atașat la sistem. Ne trebuiește o interfață pe care noi putem să o măsurăm. Și respectiv o să vedem mai departe care dintre ele sunt. Așa? Și respectiv, având senzorii care îi avem noi trebuie să încercăm să-i clasificăm. Și primul lucru după care noi îl clasificăm fiecare dintre senzori este natura parametrului pe care noi îl măsurăm. Atunci, care este natura parametrului sau senzorului, la care este senzorul sensibil sau ce vrem noi să măsurăm? Atunci când aleg eu un senzor, evident, pentru a măsura temperatura, eu am eu senzor de temperatură. Cu toate s-ar putea prin umiditate cumva să măsurăm temperatura pentru o lege fizică, nu știu care. De exemplu, am văzut undeva prin cărțile de fizică că era măsurând două temperaturi, da? Temperatura într-un mediu umed și unul uscat, noi putem să vedem care este umiditatea. Da? Și respectiv, asta ar putea fi o metodologie care prin umiditate, prin temperatură, noi măsurăm umiditatea. Dar, la general, noi trebuie să știm ce vrem să măsurăm. Temperatură, umiditate, sunet, electromagnetică ceva, da? Mișcare, viteză, nu mai știu ce acolo. Iarăși, poziție, temperatura, nu uităm că este umiditatea relativă absolută sau chiar nivel de apă, da? ține de umiditate. Da? Putem să avem orientare în spațiu, putem să avem distanță până la un obiect anumit, putem să avem presiunea cu care este, de exemplu, într-o țeavă, luminozitatea care ne înconjoară sau chiar culoarea, de exemplu, camera de luat vedere. Putem să avem un singur pixel, nu trebuie culoarea. Așa, camera 1 pe 1 pixel. Și de asta este foarte important, da, ca voi să... Și acum, atunci când eu mă uit pe piață, da, ar trebui să găsesc așa mulți senzori și închipuiți-vă, eu am spun prima coloniță, ID-ul senzor, de exemplu, 37 în 1 senzori care am eu trebuie să am o coloniță oarecare și prima tabelă care o să fie, de exemplu, să fie ce măsoară acesta? Care este parametru fizic? Nu mă interesează cum el lucrează deocamdată. Prima coloniță trebuie să-mi spună că măsoară temperatură, măsoară umiditate, adică parametru fizic care poate fi exprimat prin unități fizice.
senzor magnetic, senzor prezență, senzor distanță și nu mai știu ce. 1. Denumirea senzorului sau denumirea de catalog care o găsesc pe eBay. A doua coloană este parametru fizic. Ok, vreau acum o reacție la voi. Ați înțeles în ce constă primul pas care trebuie să-l facem atunci când vrem să luăm un senzor? Da? Deci să clasificăm sau să alegem după parametrul fizic, adică senzorul potrivit pentru mărimea potrivită. Da? Vă rog frumos, dacă aveți undeva să vă notați, senzor, să scrieți senzor potrivit pentru mărimea potrivită. Vă rog frumos, când răspundeți la toată lumea, adică la partea de tu, puneți all panelist and attendee. Selectați acolo ca să vedeți între voi răspunsurile, poate faceți comparații cu răspunsurile colegilor. Ok? Și atunci, încă o dată, senzorul potrivit pentru mărimea potrivită. Da? Respectiv, dacă nu aveți unde să scrieți notiți, chiar scrieți aici în chat, o să vă memorizeze că ați intervenit cu așa un text, senzorul potrivit pentru mărimea potrivită. Sau pentru mărimea potrivită, senzorul potrivit. Putem să luăm și invers. Ok, primul, asta, eu văd doar câteva răspunsuri, vreau de la toți, eu vreau să văd că lucrez cu toată lumea. Ok? Vă rog frumos, ceilalți care n-au reușit să răspundă, totodată încercați acum partea asta de răspuns către toate persoanele, ca să vedeți. Pentru mă... Ok, super, uite un răspuns, așa cum trebuie. Asta. Bine, și ceilalți tot vă rog. Am doar câteva, doar jumătate din răspunsuri care eu mă aștept să fie toată lumea între această discuție. Dacă nu, ieșiți și asumați-vă neprezența. Ok. Următorul clasificator ar fi, cum am spus noi, interfața. Atunci când cerem luăm un senzor, de exemplu, uite, în fața asta, noi avem mărimea și avem aici o interfață oarecare care noi începem să citim. Da, sau vrem să citim datele. Adică, hai să presupunem că ăsta este un senzor care l-am cumpărat noi de pe piață și avem, într-o parte avem mărimea fizică și el convertește într-un semnal măsurabil, de exemplu, electric. Și atunci, uite, anume, a doilea clasificator, deci avem senzorul, avem mărimea și următoarea ar fi interfață. Ce fel de interfață folosim pentru a achiziționa datele? Ok? Bun. Primul tip de interfață, cea mai simplă, este interfața binară, care detectează prezența sau absența unui efect. Deci, interfața binară presupune prezența sau absența unui efect. Da? De exemplu, avem un buton, da? Apăsat sau nu este apăsat. Și atunci, dacă este apăsat, noi putem să folosim un buton din ăsta ca să vedem dacă ușa este închisă, dacă stă cineva pe scaun, adică foarte multe lucruri de tip prezență sau absență putem să le detectăm cu un singur buton. Este un senzor universal pe care noi putem, simplu și universal, cu ajutorul căruia putem să măsurăm foarte, foarte multe chestii. Așa? Bine. Alt senzor, ca și exemplu de senzor, putem să avem senzorul ăsta de mișcare, proximity PIR, da? Proximity infrared sensor. El prin infraroșu vede dacă cineva se mișcă și de fapt nu e atât de proximitate cât de mișcare. Dacă în zona proximă sau în zona de apropiere se mișcă cineva, asta el va genera la pinul ăsta intermediar o valoare 0 sau 1. Și o să vedeți, dacă probabil că ați văzut senzorul ăsta de acum, o să avem un așa numit, rezultat, se mișcă cineva în față sau nu. Iarăși ne dă informații că dacă se mișcă cineva sau cineva există, dar doar dacă se mișcă. Și atunci noi am putea, de exemplu, să avem alt senzor de proximitate, tot la fel binar, să vedem dacă este cineva prezent în față. Și asta este senzor de reflexie care vede
un senzor infraroșu care vede dacă este ceva în față. Putem să le combinăm, să vedem dacă este ceva în față și dacă acest lucru se mișcă și atunci am avea mai multă informație. Dar toate exemplele care le avem noi acum, noi avem interfață binară care ne spune dacă e prezent sau absent o anumită fază. Putem să avem senzor de temperatură, da? Care putem să măsurăm cald, rece, de lumină, luminos, întunecos. Așa, avem adică două nivele pe care noi putem să le distingem. Sau putem mai spune că interfața binară este un senzor cu rezoluția de un singur bit. Sau putem spune cu rezoluția de două valori. Noi putem să dăm valori de 0 sau 1, da? Prezență, absență. Care vreți voi? Care ar fi ele două valori discrete, fie 0, 1 logic, fie 0 volts, 5 volts, da? Dar sunt două. Prezent, absent, iarăși se transformă la interfață într-un nivel de logic, fie nivel de voltaj. Vă rog frumos să-mi spuneți un răspuns de la 0 la 5. Haideți să folosim chestia asta de la 0 la 5. Pe cât de înțeles este înțeleasă este noțiunea de interfață binară a senzorului. Vă rog? Încă? Așa, tu o atândi. Văd că cineva a reușit să-și configureze sistemul ca să răspundă la toată lumea, dar cineva nu a reușit. Vă rog frumos, adaptați-vă. Ok, avem și un 4, restul toți 5. Deci important este pe firul ăsta ce citim să vedem că avem două valori distincte. Nivel înalt, nivel jos sau 0 sau 5 volts, în dependență de efectul care noi l-am detectat. Efectul poate fi da, adică este mișcare, nu este mișcare, este prezență, nu este prezență. E cald, rece. Avem rezoluția de două valori distincte, mai mic, mai mare. Bine, mulțumesc pentru apreciere. Mergem mai departe. Al doilea tip de interfață, atunci când rezoluția de un singur bit, da, este nu este suficientă, eu nu mai vreau să văd dacă este cald, dar vreau să văd cât de cald este. Și atunci eu aș putea logic să spun că este mai cald, mai puțin cald, mai mult cald și eu aș da mai multe sau să fac o rezoluție mai mare, adică eu aș putea să dau câteva nivele sau aș putea să fac o rezoluție de 1 grad sau o rezoluție de 0,1 grad și respectiv am putea să, adică eu aș avea nevoie de informații. Iarăși, când vorbim despre interfața analogică, noi venim la faptul că informația din mediul înconjurător nu este nici de cum digitală sau binară, ea este întotdeauna este analogică sau, spune așa, reprezintă un semnal analogic. Vorbim despre semnal analogic. Dacă aveți careva idei, puteți să scrieți acum ce este pentru voi un semnal analogic. O reacție? Deci, dacă vă gândiți, când vorbim despre un semnal analogic, nu, ăsta este ce ai scris tu de la 0 până la 23, de acum este un semnal digital convertit cu o rezoluție de 10 bits sau de la 0 până la 1023. Are rezoluția de 1024 de valori. Dar când vorbim despre un semnal analogic, este un semnal cu rezoluție infinită, atât pe amplitudă, cât și pe timp. Adică în oricare moment de timp, cât de mic n-ar fi, noi avem o valoare și respectiv între două valori, între două puncte, noi întotdeauna să avem a treilea punct. Asta, câte puncte noi putem să definim de aici până aici? Vă rog frumos un răspuns. Pentru un semnal analogic, de aici până aici, câte puncte noi putem să definim? Pentru un semnal analogic. Eu zic de analogic. Vă rog, un răspuns, o reacție? Exact.
Da, dar vă rog frumos, încă o dată, răspundeți către, da, foarte bine, către toți, inclusiv către colegi, ca să vadă colegii și colegii răspunsul dumneavoastră. Este un număr infinit. Asta e cumva vine totalitatea de puncte de pe o dreaptă. Da? Și avem X și Y. Noi aici nu avem X și Y, avem amplitudă, da? Nu amplitudă, dar valoare. Adică avem o rezoluție infinită în valoare și în timp. În oricare moment cât de mic, noi putem să avem o valoare cu o precizie de infinit cifre după virgulă. Problema este că noi nu avem asemenea mecanisme de a păstra valori cu o precizie infinită, de mică, și respectiv ar trebui, pe de altă parte, nici măcar nu mă interesează. Eu aș vrea, de exemplu, când ies afară, să văd cât de cald este. Este cald, foarte cald, pentru ca să-mi iau o geacă mai groasă sau mai puțin groasă și respectiv mai puțin călduroasă. Și respectiv eu ar trebui să măsor cu o rezoluție anumită. Și rezoluția care a spus voi de la 0 până la 1023 nu este altceva decât o rezoluție care este pentru mine ok. Eu vreau să văd temperatura de la 0 grade până la, sau de la minus 20 până la plus 50 cu o rezoluție de 1 grad sau vreau minus 20 să fie 0, plus 80, plus 50 să fie, de exemplu, 1023. Și asta este ok pentru mine pentru că eu am destulă informație, cu toate că îmi trebuie chiar cu precizie și mai mică. Da? 1000 de valori pe diapazonul ăsta este, uite, așa de mult. În plus, nu am nevoie de temperatură chiar la fiecare moment infinit de mic ca să știu temperatura. Eu probabil temperatura am să măsor câteva ori pe zi ca să pot construi un grafic care o independență oarecare. Asta nu înseamnă că între momentele astea în care eu am măsurat, da, nu evoluează sau evoluția este exact așa cum eu presupun. Ea evoluează doar că eu nu știu, am măsurat aici, am luat valoarea, adică în timp, într-un timp stabilit, eu am măsurat o valoare anumită. Și aici, cu o precizie anumită. Acum, de unde vine precizia asta? Da? Vedem eșantionare în timp. Noi avem o eșantionare în timp, respectiv, convertorul analog digital, el ce face? Face sampling. El eșantionează la anumite momente de timp. El nu poate în continuu să fie conectat să ne convertească într-una. Întotdeauna noi o să cerem date la anumite momente, respectiv noi să avem așa numită discreție în timp. Și vreau acum să-mi dați undeva un răspuns. Ce înțelegeți voi prin discreție sau discret? O valoare discretă, ce ar însemna? Așa. Aștept încă răspuns. Ok, până voi vă gândiți, o mărime discretă sau o valoare discretă spune că o mărime separată sau medie. E foarte greșit, da? Nu este medie. O mărime discretă, asta este separată de ceilalți. Da? Și respectiv când spunem că avem o mărime discretă, sau e vorba ce vreau să păstrez distanța de discreție, asta înseamnă că eu am o valoare aici și cealaltă trebuie să fie puțin mai departe. Da? Așa avem, uite, valori, cineva spune că, uite, în puncte. Și atunci avem discreție în timp, adică valori separate în timp și separate în valoare. Medie, nu știu, poate la urmă e funcția când merge conversia, el face acolo ceva de medie sau aproximări succesive, asta e altceva, asta e ține cum se lucrează ADC-ul. Acum, convertorul analog digital la ieșire o să-mi dea independență de rezoluția care este, o să ia o valoare care o să fie una, asta sau cealaltă, în cazul dat noi avem ce rezoluție avem aici? 1, 2 sau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Avem rezoluția de 8 valori sau 3 bits avem aici pe imaginea dată, avem doar 3 bits, însă rezoluția de la microcontrolerul din seria VER are rezoluția de 10 bits, adică poate să dea valori pe amplitudă de la 0 până la 1024 și poate să colecteze cu eșantionare de undeva de la nivelul kilohertzilor, adică mii de
sample-uri pe secundă. Mai des nu putem. Da? Adică 10.000 de acum este prea. Și dacă avem o variație mai rapidă decât 1.000 de sample-uri pe secundă, adică dacă pentru noi 1000 de valori pe secundă nu ne ajunge ca noi să colectăm corect semnalul ăsta, respectiv iese că microcontroller AVR nu este destinat pentru asemenea semnal. De asta se spune că cel puțin de 10 ori trebuie să fie rezoluția eșantionării mai mare decât frecvența semnalului. Da? Și dacă frecvența semnalului este de 1 kHz, de acum a microcontrollerul din seria AVR nu merge, pentru că eu trebuie să iau și să-l măsor cu 10 kHz, ceea ce este cam limita microcontrollerului din seria AVR. Da? De exemplu, cei ce sub 1 kHz, noi de acum, spunem așa, este în domeniul în care ar putea activa microcontrollerul din seria AVR. Așa? Deci ADC-ul discretizează valoarea în timp și în amplitudă, având frecvența de eșantionare, reprezentat prin frecvența de eșantionare și rezoluția limită, rezoluția convertorului analog digital. Deci aici vă rog frumos un răspuns, vă rog frumos, de la 0 până la 5, o notă dacă vă este clar ce înseamnă o interfață analogică și ce avem noi aici, la ieșire. La ieșire noi avem o valoare în rezoluția convertorului, adică o valoare de la 0 până la 1023, așa cum a scris colegul dumneavoastră, dar asta este doar pentru ADC-ul de 10 bits, cum este la AVR. Însă în alte microcontrolere ar putea să fie 12 bits și asta înseamnă că cât? 1023 asta e 10 bits, 2051, da, este 23 cu 23, 24 cu 24. Mulțim la 2, da? 2048, 47, da, asta ar fi rezoluția 0.1023, da. Înmulțită la 2 o să fie rezoluția de 11 bits și înmulțit la 4 o să fie rezoluția asta, respectiv 4096 o să fie pentru rezoluția de 12 bits, adică încă de 4 ori. Bine. Acum mergem mai departe. Un alt tip de interfață ar fi interfața digitală. Interfața digitală nu trebuie să ne mai batem capul care este rezoluția. Pur și simplu am conectat senzorul și am scos de pe interfața digitală gata făcută. Adică cel mai simplu e să lucrăm cu senzori digitali care de acum se presupune că în cadrul microcontrollerului sau în cadrul senzorului aici este nu doar traductorul senzor, dar și un circuit de acum care preprocesează datele și ne dă valori, ne transmite valorile de acum prelucrate și ne le transmite sau prin interfață paralelă sau prin interfață serială. Și atunci întrebarea ar fi care dintre interfețe este mai bună, haideți să spunem așa. Uite, aș vrea să pun către voi întrebarea asta, care dintre interfețe este mai bună, cea paralelă sau cea serială? Aștept un răspuns. Paralelă, da? Vă rog frumos, răspundeți către toți. Da? Doar un click acolo, puneți și configurați. Cineva a răspuns paralelă. Alte păreri? Paralelă sau digitală? Sau serială? Victor, te rog, configurează-ți ca să poți răspunde către toți. Acolo la unde către. Așa. Altcineva? Reacții? Vă rog. Ok, atunci încearcă să fie configurat. Bine. Cred că depinde de sarcină. Și da, și nu, și da, într-adevăr depinde pentru ce aveți nevoie, dar nu atât de sarcină depinde cât depinde de mediul sau de problema concretă.
Și acum haideți să analizăm ca să vedem atunci când sarcina voi o puneți, atunci voi selectați care senzori este. Iarăși depinde de ce senzori vă găsiți pe piață, varietatea lor și așa mai departe. Dar există într-adevăr interfețe paralele și există interfețe seriale. Și s-ar părea că interfața paralelă este mai rapidă pentru că putem să transmitem mai mulți bits deodată. Da? Deci plusul este că noi putem să transmitem mulți bits odată și respectiv aici, dintr-un singur tac, noi transmitem câți? De la 0 până la 12, probabil și mai mulți, dar 12 bits deodată, 14 sau 16 bits dintr-un singur tac. La interfața serială ar trebui să construim un trenuț de bits la care la fiecare tac transmitem câte un singur bit. Cam asta este ideea la serială. Da? Și avem plusul. Care este minusul la interfața paralelă? Vă rog frumos. Care ar fi minusul la interfața paralelă? Aștept răspunsuri. Cost ridicat. De ce? De producție. De ce? Așa, deci interfața paralelă, în primul și în primul rând, necesită mai mult hardware, adică el pentru fiecare bit de rezoluție transmite, mai are nevoie de încă un fir, adică pentru un bit are nevoie de un fir, pentru 2 bits 2 fire, pentru 32 de bits ar mai avea nevoie de 32 de pini. Cam prea scump. Închipuiți, aveți un microcontroller, vreau să transmit prin interfața paralelă 32 de bits. Păi, nici măcar nu am atâția pini liberi pentru asta. Nu mai zic că trebuie să mai conectez alte lucruri. Și de asta interfața paralel folosim mai multe resurse, hardware sau mai mulți pini. Asta e un minus. A doilea minus. Dacă mai am nevoie, de exemplu, am făcut o interfață pe 8 bits, dar mai am nevoie de încă un bit, ar trebui să refac toată schema. Și respectiv, a doilea minus este flexibilitatea. Dacă vreau să modific, adică practic, dacă fac o interfață paralelă, ar trebui întotdeauna să știu câți bits folosim și să știu de acum până la sfârșitul funcționării sistemului, că nu o să avem careva schimbări pe această interfață. Alt minus. Un alt minus care eu pot să-l spun la interfața serială depinde de, uite, avem antenă, da, avem, uite, am două chestii aici, presupune că astea sunt chestii de metal, da? Hai să vă dau mai evidențiate, uite, am o chestie care e o antenă, fon alb, fon negru. Avem o antenă care emite și o antenă care recepționează. Ca regulă, cum este construită o antenă care emite? Dacă o să desfaceți telefonul vostru, o să vedeți că aveți acolo o sârmă pe care se aplică tensiunii de alimentare mai mare, probabil ca să poată excita mai mult și ea începe să emită unde electromagnetice. De altă parte, avem o altă sârmă care le recepționează, adică undele astea ajung până în partea asta. Da? De fapt, două sârme sunt de fapt niște antene de transmisie, recepție a semnalului. Asta înseamnă că oricare variație de aici este indusă către sârma asta. Și dacă sârmele astea sunt destul de lungi, destul de lungi atunci ele ar putea să influențeze celelalte sârme de aici. Da? Acum, dacă sunt lungi, rezistența lor se mărește, respectiv capătul ăsta de undeva ar putea să aibă valoare diferită decât capătul ăsta. Dacă ele scurte, generatorul care generează pulsul aici ar putea fi destul de puternic ca să nu permită în partea asta altă de sârmă să se schimbe valoarea. Da? Dar dacă este destul de lung, atunci apare partea asta de rezistență și noi putem să avem o valoare la un capăt, o altă valoare la alt capăt. Acum, este vorba și de frecvență. Dacă avem o frecvență înaltă, atunci penetrarea este mai adâncă. Da? De exemplu,
cu microunde noi putem să trecem prin perete, iar cu unde de lungime lungă noi sărim peste pereți. Atunci când eu vreau să transmit la distanță mare și să trec peste clădire, eu folosesc unde metrice, da? Sau unde milimetrice pentru penetrare directă. Însă, spunem așa, materialul ăla foarte ușor să-l penetrez și având o frecvență foarte mare de nivelul megahertz sau gigahertz, noi practic penetrăm cablajul și influențăm fir pe fir unul pe altul și respectiv influențăm. Deci, problema interfeței paralele este 1. Cheltuieli pentru resurse hardware, 2. Cheltuieli, adică nu este flexibilă, 3. Vulnerabilitate la zgomot. Evident, noi putem încă mai scump să facem interfața asta, dar asta. Respectiv, interfețele paralele trebuie să facă cât mai scurte și cât mai interne. De exemplu, multe din ele se folosesc în prezent mai mult pe parte de intern a microcontrolului, dar chiar și acolo se folosesc foarte multe seriale. Ok. Acum, care iarăși minusul, eu încerc cumva să laud asta. Ce să spun? Paralel la ATA, noi avem ca exemple LPT port, care este la calculatoarele mai vechi, interfața paralelă era scoasă afară. Acum s-a înlocuit complet cu partea de USB, adică Universal Serial Bus, inclusiv pentru paralel, adică portul paralel care era cândva pentru printer. Port A, port B, port C sunt doar pentru microcontroller, dar se folosesc mai des pentru ca pini separați, grupați, da, portul mai mult pentru mare. Iar și LCD-ul, noi știm că el merge pre interfață paralelă. Asta ca exemple de porturi, ca să aveți imaginație cum arată ele. Ca reprezentați, am spune așa, paralelata a fost înlocuit cu SATA, da, serial LATA. Probabil că știți. Hard discurile acum, dacă cândva hard discuri spune paralel, acum merg pe serial, care permit prin tehnologii anumite să mărească frecvența de date. Și atunci, în serial, s-ar părea că transmisia de date este mai lentă, însă, să spunem așa, pe final noi putem să obținem performanță mai mare din interfața serială, pentru că putem să mărim, din cauza că avem mai puține fire, vulnerabilitatea sau sursele de zgomot sunt mai puține. Și ceea ce noi aplicăm o metodă de ecranare, de exemplu, sau metode de a proteja împotriva zgomotelor, pe un fir este mai ieftin decât să facem pe toate 16 pini. Respectiv, aici, din punctul ăsta de vedere, este mai asta. Deci, pentru interfața serială, noi avem un număr limitat de pini, adică pentru date, de exemplu, avem un pin și indiferent de câți bits avem noi putem să transmitem biții ăștia ca trenuți mai mari sau mai mici. Respectiv, câștigăm în numărul de hardware, câștigăm în numărul de bits, adică într-un trend poate fi asta, avem flexibilitate, mai mult decât dacă noi am rezervat 4 pini pentru interfața dată, noi putem spune toate tipurile de interfețe pe asta, pe acești pini, da? Inclusiv I2C, SPI, SATA sau mai știu eu, doar că depinde de acum toleranța sau nivelul de tensiune care le folosesc. Dar iarăși, ceea ce vedem noi aici, aici interfața Serial Peripheral Interface, adică periferiile se conectează prin așa interfață. Acum, în dependență de distanță, noi folosim diferite tipuri de interfațe. Pentru distanțe foarte mici SPI, pentru puțin mai mari I2C, avem interfața serială, avem interfața USB, avem CAN, și mai avem încă ceva interfețe industriale care ne permite la sute de metri chiar să transmitem informația. Voi închipuiți că puneți o interfață paralelă pentru 100 de metri transmisie. Ați murit, adică practic e imposibil. Mai mult de 20 cm cu interfață paralelă nu cred că se merită să mai mergi. Da, paralelata ați văzut că practic cablul este mai mult de 20-30 cm. Asta era limita, cred că fizică, dar iarăși nu puteam să ridicăm viteza prea mare. Bine, cam asta e. Deci între două dispozitive spune ori o interfață serială, ori o interfață paralelă și atunci când voi luați un senzor, trebuie să vedeți ce interfață are. De exemplu, camera RAW, cea mai simplă, ar putea să ne dea interfață paralelă pentru că avem foarte multe informații într-adevăr transmis, doar ea o să ia câte 8 bits, octezi deodată, RGB, de exemplu, ca nivel de pentru fiecare pixel. Așa. Deci interfața serială este mai ieftină, este aparent mai lentă pentru frecvențe mici, dar se poate scoate de mai mare performanță pentru frecvență înaltă sau viteză înaltă.
Și ultimul timp de interfață este atunci când noi vrem să fugim puțin de zgomote sau sunt alte motive la care valoarea care este în mod normal transmisă în amplitudă, da? Și acum ea este pur și simplu culcată și transmisă valoarea efectiv în valori de timp. Adică nu punem în amplitudă ca să avem careva zgomote pe asta, dar putem să o transmitem în timp și atunci valoarea minimală o să fie un puls mai mic, valoarea maximală o să fie un puls mai mare. Da? Un exemplu particular este ultrasonicul la care noi transmitem o undă ultrasonică și așteptăm pulsul să ne întoarcă. Atunci mărimea pulsului este valoarea lui. Așa? Deci, atunci când avem valoarea în unități temporale, adică mărimea pulsului, numărul de pulsul sau distanța între pulsuri, raportul între 1 logic și 0 logic, da? Dar vorbim doar de valori în timp, da? Temporale. Spune că sunt interfețe temporizate. Și avem 4 tipuri de interfețe. Încă o dată, interfața binară de rezoluție 2, interfața analogică de rezoluție cât vrem noi, cât este necesar. Avem interfața digitală la care de acum toată informația este digitalizată chiar în senzor. Avem interfața temporizată, da, care practic nu avem nici măcar valori de tensiune, avem timp și scăpăm de noțiunea de zgomot. Da? Respectiv avem coloana, da, care punem senzorul, avem ce? Parametru fizic, mai departe urmează ce fel de interfață este. Și atunci, independent ce interfață este, noi avem microcontrollerul care trebuie. Sau invers, independent de care microcontroller avem, vedem care se pupă între ele controllerul cu senzorul potrivit. Da? Deci este foarte importantă coloana asta. Mai departe, următorul clasificator ar fi sursa de semnal. Apropo, haideți să vreau o notă de la voi pe cât de clară este de la 0 până la 5 varietatea și motivația la fiecare din interfețe. De la 0 până la 5, vă rog. Către toți. Dacă sunt careva întrebări, tot le plasați. Da? Nu câte sunt, dar cum ați înțeles. Ok, este 4. Da? În primul și în primul rând, bun, valoarea medie, vă rog frumos să răspundeți ceilalți, dar ideea care? Trebuie să înțelegem că noi întotdeauna o să avem o interfață. Interfața dată poate fi de 4 feluri. Fie binară, fie semnal analogic continuu pe care noi o să o colectăm cu un ADC intern și o să o transformăm într-o valoare digitală, adică noi, dacă pentru interfața analogică noi avem nevoie de un digitalizator, adică un convertor analog digital, ca să digitalizăm informația. Da? Avem interfața la care digitalizatorul este de acum în senzor și avem interfața digitală deodată făcută. Asta e important. De acum și protocolul e altă întrebare. O să discutăm despre protocoale de comunicare apropo la altă capitol. Și avem în timp. Deci temporizată, gata preparată, analogic care trebuie să o digitalizăm și binară prezență-absență. Asta este foarte important ca să înțelegem. Și acum o să avem, dacă vorbim despre digitalizată, noi avem paralel sau serial. Dacă vorbim despre temporizat, trebuie să dăm tipul care este. Sau fie PVM, sau fie FM, frequency modulation, adică modulat în frecvență, adică cât de des sunt pulsurile, sau modulat în durată. Ok. Mergem mai departe. Următorul clasificator, atunci când vorbim despre senzor, trebuie să vedem unde este sursa semnalului. Sursa semnalului poate fi în interiorul sistemului, da? Sau în afara sistemului. Și uite, asta ar fi următoarea coloniță pe care noi trebuie să o completăm. Da? Trebuie să o completăm și atunci, de exemplu, un exemplu particular, spunem așa, o să vedem partea de temperatură. Și atunci, dacă măsurăm un parametru intern a sistemului, spunem că el este interoceptiv sau proprioceptiv, să mai spune, sau exteroceptiv, adică măsurăm un parametru extern sau senzor extern, senzor intern. Să nu se confunde cu următorul local global, dar intern
Un senzor interoceptiv sau intern măsoară un parametru intern sistemului, exteroceptiv măsoară un parametru extern sistemului. Și atunci când vorbim despre interoceptiv, temperatura CPU, da? Sau poziția proprie a obiectului. Asta este un sistem care măsoară poziția proprie. Sau, hai să așa, temperatura dispozitivului sau temperatura mediului din afară. Poziția dispozitivului sau poziția altui dispozitiv față sau distanța până la obiect. Da? Iarăși, mișcarea dispozitivului, asta e senzor intern, sau mișcarea unui obiect care eu măsor cu senzorul de aici, da? Eu măsor cum să mișcă obiectul acela. De exemplu, filmez cu camera și detectez că el se mișcă și respectiv noi să avem o măsurare de semnal internă sau externă. Este clar aici? Adică tot acei parametri îi măsurăm doar că vedem a cui, umiditatea internă sau umiditatea mediului. Poziția, adică practic toți parametrii care sunt ai mei sau a mediului. Deci vă rog frumos o notă aici la clasificator după sursă de semnal. Deci măsor parametrul mediului sau a ceva din mediu, adică o sursă externă a valorii fizice sau o sursă care se află în dispozitivul care l-am eu. Mulțumesc, încă puțin, mai am nevoie de câteva valori. Gata, am de la toți, super. Mergem mai departe. Asta e o coloană de sursă. Mai departe, următoarea coloană o să fie poziționare. Unde se află? Eu am telefonul, dispozitivul ăsta. Și unde se află senzorul? Și noi să avem senzor local sau global. Senzorul care este amplasat, de exemplu, camera asta, este amplasată pe dispozitiv, respectiv este un senzor local sau senzorul din Piața Marii Adunării Naționale, o cameră. Pot să deschid acum, cred că undeva este un site care cu Piața Marii Adunării Naționale live. Este un senzor global, adică el dă informații pentru toți. Și atunci avem senzor local care e instalat pe sistem sau un senzor care eu îl folosesc pentru nu știu ce, dar este un senzor global pe care sau de exemplu eu pot să măsor temperatura mediului, da? Cum pot să măsor? Pot să scot un senzor din dispozitiv să măsor temperatura sau să accesez o pagină Gizmeteo sau nu mai știu care sursă, Google sau mai știu eu, ca să văd care este temperatura la coordonatele astea. Atunci, cel care am scos senzorul direct din dispozitiv este un sistem sau un senzor local, cel care o folosesc de pe internet sau de la alt dispozitiv, am undeva un alt dispozitiv care îl folosesc pentru ca să-mi dea temperatura. Deci eu întreb pe Gheorghe cât e temperatura și el îmi spune mie prin telefon, eu recunosc vocea și respectiv spun că Gheorghe la mine e senzor global pe care e o sursă de semnal. Da? Și acum, asta. Bun. Uite, aici aș vrea la fel să-mi dați o notă dacă ați înțeles care este criteriul de clasificare local-global, de la 0 până la 5. Super. 6. Cineva a dat 4 ca să fie media cu 6, probabil. Da? Ok. Bine. Deci, important să știți unde se află senzorul vostru. La voi sau în afara dispozitivului, adică senzor. Și atunci îmi trebuie pentru asta un canal de comunicare. Global îl iau din exterior. Adică nu se află, nu în circuit, nu se află în carcasa dispozitivului. Hai să spunem așa. Sau nu este atașat la dispozitiv. Acum depinde. Global, senzorul este cel care poate să deservească și alte dispozitive. Este shared, să mai spune. Senzorul care se află în Piața Marii Adunării Naționale este un senzor global. Toți pot să-l folosească. GPS-ul undeva este senzor, dar nu este chiar senzor, este sistemul GPS. De asta nu pot să spun că GPS este senzor. Senzorul este cel care măsoară ticurile astea care vin de la... GPS-ul este de fapt aici, dar nu este acolo. De asta GPS-ul este un senzor de fapt mai degrabă local, pentru că radiocanalul citește de la toate punctele timestamp-ul și văd care este diferența de timp
care au ajuns de la fiecare punct și fac triangulare. Da? Și de asta GPS nu este global. Sistemul este global, dar senzorul este, de fapt, local. Adică nu se află în circuit. Nu se află, hai să spunem așa, nu în circuit, dar nu se află în sistem. El folosește un senzor de la alt sistem. Clar, Gabriel? Da. Deci, dacă îl folosești de la unul shared, atunci da. Bine. Ion, te-am clarificat? Bine, mergem mai departe pe ultimul clasificator. Ultimul clasificator ar fi clasificator pe acționare, adică senzorul acționează asupra mediului pentru a extrage valoarea sau nu. Adică eu am nevoie să dau o acțiune către mediu, să excit cumva mediul ca să-mi dea valoare sau nu. Și atunci, dacă vorbim despre senzorul ultrasonic, da, noi putem să spunem, uite, senzorul ultrasonic, el transmite trenul acela de 8 impulsuri care se lovesc de un obiect și se întorc înapoi. Practic, eu excit mediul sau detectez, transmit o undă prin mediul și recepționez date. Asta se numește senzor activ. Da? Respectiv, senzor activ va fi senzorul care întreprinde o acțiune asupra mediului pentru a extrage valoarea fizică. Senzorul pasiv este cel care doar colectează. De exemplu, senzorul de temperatură care îl voi aveți pe ăsta, senzorul de temperatură termocuplu, ca să spun că direct care este senzor pasiv. Pe de altă parte, sunt senzori specifici care măsoară temperatura diferit. De exemplu, este senzor laser sau termoscanner, dacă știți. Bun, nu, termoscanner pare să nu, este senzor laser, care voi, cu un laser, măsurați temperatura unui obiect, adică acționați asupra mediului și vedeți reflexia. În ce domeniu el se reflectează. Uite, el ar fi cumva senzor activ. Da? Sonarul, de exemplu, uite, e foarte important aspectul ăsta pentru că, ca regulă, senzorii activi cheltuie sau consumă energie pentru a produce acțiunea. Senzorii pasivi consumă curent, dar doar pentru circuitele de achiziționare. Adică camera de luat vederi este un senzor pasiv, dar ea consumă energie doar pentru a transmite, spunem așa, curenți către fotoreceptori, da, în diferite valori RGB. Depinde cum acum s-a organizat consumul de curent care este pe intern. Însă, dacă aș vrea să fac sistem de night vision, da, eu cumva aș putea să iluminez în infraroșu ca să recepționez mai bine imaginea. Da? Sau, de exemplu, când eu scot, fac fotografii fără culoarea roșie, da, fără ochii roșii. Și atunci senzorul acela putem să spunem că el este activ pentru că el iluminează într-o culoare ca să scoatem culoarea roșie de pe ochi. Nu mai știu. Dar depinde acum de cum este. Deci vă rog frumos acum o apreciere cât de bine ați înțeles sensul la senzor activ și pasiv. Așa, uite, ca un exemplu, este, uite aici, care putem să-l confundăm, adică același senzor poate fi și activ și pasiv. De exemplu, este un senzor numit shaft encoder, da? Știți că este potențiometrul ăsta care noi îl rotim și atunci dacă el se folosește pentru a măsura rotații, da? Sau deplasare, de exemplu, dacă se mișcă sau nu se mișcă și avem un interrupter aici și ele se mișcă, respectiv el excită mediul de aici. Da? Și el poate fi un senzor activ, pentru că el generează energie ca să văd câte degete am. Pe de altă parte, dacă el e un senzor intern, eu aș putea să am senzor fără LED, dar cu niște butoane. Și atunci shaft encoderul ăsta e pus cumva la pasiv în asta, dar poate fi activ dacă îl folosim cu
rază infraroșie care să întrerupă lumina. Da? Și atunci, cum este? Dacă e pus cu butoane, de exemplu, da? Pam, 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 buton. Da? De exemplu, se rotește și uite, zâmții ăștia apasă un buton de fiecare dată. Și atunci, la mouse-ul care îl avem noi avem diferiți senzori. Sunt senzori cu avem senzori cu butoane și avem senzori cu interrupții. Și atunci am spus, același senzor, cum este encoderul, poate fi plasat ca senzor activ sau ca senzor pasiv. Da? Acum, senzorul de gază. Sunt senzori de gază care pur și simplu măsoară, dar sunt senzori de gază, să te uiți la el, parcă el e pasiv, dar pentru ca să acționeze, de exemplu, trebuie să-i pui un încălzitor. Și acum, senzorul de gază de la CO, ca regulă, ca să simtă el CO-ul, trebuie să încălzim senzorul sau acolo o cavitate ca să activăm suprafața care este sensibilă la CO. Și atunci este senzor activ în cazul ăsta. Da? Bun, atunci, uite, am putea să grupăm, să facem, uite, așa, o tabelă pe acei 3 senzori, plus ar trebui să adăugăm care este interfața lui și ce parametri fizici măsoară. Și aici nu sunt ID-uri, de acum avem care este parametrul fizic, e clar, da? Temperaturi, senzor și dacă mai spunem digital sau I2C, respectiv avem toată informația într-un asemenea tabel. Ok. Și vedem despre senzor, da? Vedem satelitul, GPS, camera, este un senzor pasiv, da? Este un senzor global. V-am zis încă o dată, sistemul GPS este global, dar noi putem să spunem că el de fapt este senzor local pentru că el măsoară timpii în care ajunge informația sau timestamp-urile. Sistemul este global, dar senzorul însăși este local. De asta nu întotdeauna. Overhead camera, adică camera care stă nu știu unde în sală. Iarăși, tabela asta puteți să o analizați când aveți voi și puteți clasificați toți senzorii, de exemplu 37 în 1, putem să-i aruncăm pe aici să vedem pe unde sunt ei. De exemplu, dacă aveți practica de licență, practica de la voi acum din anul 3, puteți încercați să aveți așa un task. Luați 37.1 și aruncați acolo și asta ar fi o chestie interesantă. Bine, mai departe, haideți la acest moment să punem o prezență, să ne facem datoria față de sistem, să spunem așa. Și atunci, în cazul ăsta, noi trebuie să mergem pe prezență. Codul va fi, uite așa, cu 2 de O, da? Sau un 0 și un O, nu uitați. Uite, asta este codul. Vă rog frumos să-l introduceți și să dați un plus cei care au reușit, ca eu să știu când să continui. Unu, de acum cineva a reușit. Încercați să aveți deprinderea să spuneți către toți. Așa, vă rog frumos, ceva prezență ca să reușim în timp util. Uite, de acum 30% au reușit. Vă rog frumos, dați o valoare ca eu să știu când să închid prezența. Vă rog, încă.
Deci ceilalți vă rog frumos pentru că eu închid prezența. Ok. Bine, cam atât. Cine a reușit, sper că a fost prezent până la momentul ăsta. Bine. Mergem mai departe pe partea de senzori. Acum, cum achiziționăm semnal? Depinde, cum am zis noi, de natura parametrului. Și atunci, dacă avem nevoie de temperatură, care temperatură? Dacă e temperatură înaltă, cum e focul, da, termocuplul este perfect. Pentru temperatură joasă, de exemplu, LM20. Fiecare dintre ele are cumva o modalitate de a se înscrie. Și atunci noi trebuie, ca regulă, să dăm alimentare la senzorul ăsta, evident, pentru că toți au nevoie de alimentare. Și avem răspuns. Și atunci avem semnal fie analogic, fie digital. În cazul ăsta vedem mai degrabă că este semnal digital care ne dă o comparație, este sau nu este temperatură și putem să avem 3 nivele de temperatură. Un nivel, a doilea, a treilea. Nu mai știu cum e clasificat aici, da? Dar văd chestia asta. Alt tip de senzor, de exemplu, ar fi umiditatea, la care noi, pentru un canal analogic, măsurăm umiditatea, dăm alimentare. De fapt, avem aici un divizor de tensiune, da? Și măsurând tensiunea, o rezistență avem undeva aici pe placă, altă rezistență o avem în test. Și măsurăm, de fapt, rezistența materialului care se află între aceste două contacte. Măsurând rezistența sau nivelul tensiunii, îl convertim în umiditate. Noi știm că proprietatea, deci un corp, dacă este umed, el conduce mai bine sau mai rău curent. Respectiv, folosim rezistivitatea materialului umed. Iarăși, umiditatea solului noi putem să facem, sau umiditatea într-un material în care noi putem să introducem acest senzor. Că dacă noi nu putem să introducem, evident, senzorul ăsta nu o să fie folosit. De asta întotdeauna este important și construcția, inclusiv mecanică. De asta am spus ce este un senzor. Totalitatea de componente realizate prin tehnologie, prin inginerie mecanică, electrică și software engineering. Deci aici avem partea de mecanică, electrică și software. Avem toate. Altfel nu era posibil să avem așa senzor. Rotație mecanică, undeva pe aici electrică, da, vedeți, avem un shaft encoder sau encoder de turații prin butoane. În loc de butoanele astea puteți să fie, uite așa, un senzor de transparență. Asta este senzor, de exemplu, activ, da? Asta este pasiv, pentru că noi apăsăm pe butoane, aici dăm drumul la lumină. Același senzor poate fi fie activ, fie pasiv. Consumă sau nu consumă energie. Asta mai puțin consumă pentru că depinde de rezistența asta. Asta consumă mai mult pentru că el trebuie să lumineze. 10 mA le bagă cu siguranță pentru fiecare. Atunci, măsurând pulsurile, vedem viteza. Măsurând cine primul vine, B-ul sau A-ul, noi vedem și direcția. Așa, poftim, avem construcții care spun direct pe shaft, pe ax și măsurăm lucrurile astea. Mai departe, avem senzor, achiziție sau cum facem presiune. Avem un material care la deformație își schimbă proprietățile, luăm asta ca un fel de rezistență, da? Și o punem într-o punte oarecare sau un divizor și măsurăm ca semnal analogic, de exemplu, ca interfața asta fie analogică cumva și putem să măsurăm pentru un ADC presiune. Ultrasonic. Generăm, știm, un trigger, că asta e inputul, dar noi declanșăm și așteptăm pulsul care se întoarce. Foarte simplu. Mai departe, distanță. Laser, da, care vedem că el este un senzor laser de distanță, care este un senzor activ, care luminează și aici avem o cameră și în dependență unde vine raza, asta se proiectează înapoi aici sau aici. Și cât în dependență unde ea nimerește, o să avem noi o anumită valoare. Da? Și respectiv avem în voltaj, uite așa, o tensiune. Mai departe, touch. Am vorbit despre touch, că este nu altceva decât un divizor tensiunii care noi măsurăm X-ul și Y de la valorile aici, măsurăm X, Y și avem unde este amplasat asta. Un fir avem pentru a măsura X de la 0 până la 1023 și Y de la 0 până la 1023. Putem să măsurăm senzorul de touch. De asemenea, avem mișcarea. Da? De exemplu, facem o fotografie și după asta, la următorul cadru, noi facem încă o fotografie. Și de acum ce facem? Luăm două fotografii și prima eu și-o deplasez încolo, încoace și vedem cum ea, de exemplu, s-a mișcat obiectul ăsta. Da?
Și am prima fotografie și a doua fotografie. Am eu fotografia cea veche și îi fac, o deplasez în toate direcțiile. Și dacă nimeresc pe cea care coincide, practic este direcția în care s-a mișcat mouse-ul, da? În cazul ăsta. Și mouse-ul așa lucrează, de fapt, este ca o cameră. Și cu o cameră putem să vedem direcția mișcare. Sau un obiect care este, iau două imagini, da? Și am un obiect în față. Și eu l-am mișcat. Cum eu pot detectez că s-a mișcat sau s-a schimbat ceva în imagine? Iau două fotografii și scad una din alta. X minus X egal cu 0. La un moment dat o să am o valoare la care în pixelii ăștia o să fie că aici este negru, la mine nu o să apară negru. Aici o să apară o diferență oarecare. Și aici o să apară diferență și în partea asta o să apară diferență. Și o să văd că, de fapt, în ce direcție s-a mișcat gradientul sau ceva, dar două imagini o să fie diferite și înseamnă că s-a făcut ceva modificări pe imagine. Da? Poftim camera cum putem noi să o folosim. Mai departe, cum facem noi, am ajuns la ceea ce am început, cum facem noi, de fapt, achiziția de semnal? Foarte simplu, pentru fiecare tip de semnal, binar, analogic, digital sau temporizat, noi avem interfață specializată sau pin specializat pentru chestia asta. Pentru interfață binară, evident, avem digital read, digital write. Pentru port, mai mult de digital read și mai mult de digital write, sau mai este așa numită funcție care în Arduino nu e de fapt, dar trebuie să fie port read și port write. Doar că conform standardului din Arduino, lucrul ăsta nu este de făcut posibil pentru că ar trebui cumva să organizăm și până la urmă tot o să folosiți citirea pe bit. Însă, să știți că în standardele pentru microcontroleri există așa noțiuni ca port și este funcția de port read, port write, doar cu strângerea că toți pinii trebuie să facă parte dintr-un singur port a microcontrolerului. Dacă este posibil, poftim. Probabil că și în Arduino este posibil, doar că ei nu păstrează ordinea pinilor, de asta nu s-au complicat cu chestia asta și nu au pus la dispoziție interfața asta. Însă, cum am zis, pentru librăriile mai profesioniste, așa interfață există. Iarăși, pentru interfață analogică este analog read, da? Pentru interfața temporizată avem pulse in, cum știți din exemplele de achiziții de semnale de la senzor ultrasonic, măsurăm pulsul, adică durata. Pulse in, asta cât el măsoară timpul, cât de lung e pulsul. Și dacă vrem să luăm valori. Deci avem binar digital read, analogic digital analog read, digital, noi putem să avem, cum am spus, paralel citim cu multidel de digital read, serial citim cu serial read, I2C read, one wire read și alte read. Deci, practic, majoritatea o să fie cu read în capăt. Așa, cam asta este metodologia sau care este abordarea atunci când voi luați un senzor. În primul și în primul rând, voi trebuie să știți 1. Ați luat un senzor, da? Bun, senzorul ăsta, cum îl alegeți voi dacă anume ID-ul ăsta e potrivit sau nu? Aveți prima coloană, aveți tipul parametrului, după asta aveți ce? Tipul parametru, adică parametrul fizic care îl măsurăm, interfața, intern-extern, da? Interoceptiv-exteroceptiv, local-global, o altă coloniță și ultima coloniță este activ-pasiv. Dacă taman prin partea de interfață, a doua coloniță, voi găsiți exact care sunt resursele care voi trebuie să le folosiți de la microcontroller pentru asta. De asta recomand să faceți exercițiul ăsta cât mai des ca să vă gândiți din perspectiva asta. Eu am un senzor în mână. Ce fel de senzor este el? Și pac, după 5 parametri, după 5 clasificatori. În ce clasă el se află? Da? Bun. Acum, iarăși vreau o percepție de la partea asta de la metode de achiziții, dacă este clară abordarea la partea de senzori, sau pe cât de clară, vă rog frumos, de la 0 până la 5. Așa.
Hai că am un 4 acum și încercăm să-l corectăm. Mai avem în bugetul timpului care îl avem. Așa, încă puțin, mai am nevoie de câteva note și discutăm. Deci, încă o dată spun, dependență de ce folosim, noi vrem aici. Cum putem, de exemplu, 7 încoduri să-l citim? Pe 2 de digital read. Digital read. Și l-am făcut. Restul vine modelarea matematică care este. Și de fiecare dată când luați senzor, voi trebuie să vă puneți întrebarea și încercați să-l puneți la locul lui după clasificator. Sau să completați șirul ăsta de clasă. El de la sine o să vă spună, iarăși, unde se află senzorul. Voi pur și simplu luați senzorul și el îndată, el pe el spune asta. Acum, când aveți o întrebare oarecare, bine ar fi că voi aveți acolo ID-ul senzorului sau datele de catalog. Vă rog frumos, folosiți regula RTM sau Read the Manual, da? Pentru ca să vedeți exact despre ce merge vorba. Pentru că foarte multă lume ia un senzor care l-a găsit Arduino, a făcut un tutorial, dar nu înțelege nimic, doar copy-paste la cod și vede când vrea să facă un pas într-o parte sau în alta de la tutorialul care îl găsește pe internet, are fail. De ce? Pentru că el nu a înțeles ce este senzor. De asta ați luat un senzor în mână, l-ați clasificat și după asta el de la sine o să vă spună cum achiziționați corect semnalul de la el, care interfață o folosiți sau dacă este senzorul potrivit sau nu pentru măsurarea dată. Deci regula este încercați în primul și în primul rând să-l clasificați. Iar data viitoare, în paragraful următor sau la ședința viitoare, noi să vedem după ce achiziționăm semnalul ăsta, ce facem cu el mai departe, cum îl, spune așa, îl condiționăm ca să-l aducem la forma care ne trebuie la noi în asta. Deci, acum vreau o ultimă apreciere din notă la general, cum vă s-a părut partea asta de achiziții, dacă ați înțeles despre ce am discutat noi aici. Da? Vă rog frumos acum să-mi dați o notă la general, ca să știu că asta, 5 cu plus, mersi. Deci după asta eu am să vă pun note, respectiv așteptați-vă, dacă aveți careva întrebări, vă rog frumos prin canalele de comunicare care le aveți să le adresați. V-am promis teste, curând aveți și testele validate. Adică validate și puse la dispoziție ca să vă antrenați pe ele. Bine, mersi pentru atenție, ne auzim de acum, ne auzim în lecțiile următoare. O zi bună la toată lumea. Mersi.